Salut fraților și bine m-am găsit la primul episod de Gaming Minecraft Pocket Edition. Bun, asta așteptăm să se încarce. Apoi să intrăm. Aș vrea să căutăm un NPC. Dacă nu știți este ăla. NPC-ul este un sat. Și să căutăm un NPC. După aceea să ne apucăm să ne craftăm tot felul de lucruri. Să ne facem casa lângă un NPC și putem să avem și resurse de mâncare mai multe. Trebuie să ne facem o cabană, cred, dacă nu o să locuim într-o casă de-a oamenilor ăla. Într-o casă aveau casă 5 picnici. Bun, m-a spawnat de unde eram, nu aveam mare lucru. Stați puțin. Așa o să-mi depozitez deocamdată mâncarea și cu resursele, până îmi iau un chest. Pentru că săracii ăștia n-au vândit acestea, dacă să te târguiești cu ei. Ia mă, tu ce-mi dai? Vinzi droguri. Ia. Mă, marihuana $7. Și prost la cap, marihuana $7. Mersi, bă. Bun. Hai să lecăm, deci că stai de urât. De acolo fix tu aici, de unde toți de stăm noi. Și nu uite mai da, ești mai ca băieții, ce? Hop, hop, da, hop, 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 da, wac, wac, da, wac, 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 da, wac, wac, da, wac, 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 da. Așa îmi place să cânt. Așa când fac astea mai greu să face la căcioa, știi? Și să începem să spargem astea, poate ne dă apple-uri și golden apple-uri. Ceea ce este imposibil să ne dea golden apple dintr-un asta. Putem să facem unul de sigur așa. Dar foarte rar îți dă și, uite, ăsta să-ți maximuz 2. Așa.